A început sezonul vinului. Strugurii sunt culeși din podgorii și sunt transformați în must. Însă în regiunile renumite pentru vinurile pe care le produc, tescuirea nu se face mecanic, ci așa cum se făcea din moș strămoș. Oamenii spun că este rețeta sigură pentru obținerea unui must de cea mai bună calitate. Într-o atmosferă de sărbătoare. Așa a început ziua în podgorile din județul Buzău. Mai ales că localnicii încă mai zdrobesc strugurii după metoda tradițională. Acesta este, de fapt, secretul vinului devenit celebru peste hotare, spun oamenii. Este mai gustos și mai bun. Asta e adevărata știrea vinului. Nu prin presare, prin alte mijloace mai științifice. Este cum îi stă bine unui must. Dulce, acrișor. În plus, anul acesta viticultorii se pot lăuda cu ciorchini mari și dulci. Am avut un an bogat și un an încărcat și cu emoții și cu precipitații și din fiecare câte puțin un an greu, putem spune. Înainte să culegem roadele de pe câmp, trebuie neapărat să facem o sărbătoare. Anul foarte bun, bun, cu producție bună, de bună calitate, iar dacă respect tehnologia, iese și vinul bun. Perioada asta înseamnă muncă, suflet și pasiune. De altfel, sticlele cu vin din județul Buzău sunt foarte apreciate peste hotare. E o tămâiasă românească, 2016, dulce. E un vin care se apropie de 12 grade tărie alcoolică și cu un rest de zahăr de peste 55 grame la litru. Din cauza fenomenelor extreme, producția de anul acesta va fi cu aproximativ 10% mai mică față de anul trecut. Însă pierderile sunt compensate de gust. Unul care, spun producătorii, va fi mult mai bun.